ușor de înțeles. În momentul acela, papilele gustative se închid. Se apără de acea aciditate din vin. Și devin ruguroase, adică se lovesc între ele, făcând limba să nu mai circule pe cerul gurii, buzele să nu mai circule pe gingii, să nu mai alunece. Asta spunem noi că mi-a făcut gura ungă. Ăsta este înțelesul. Este același efect ca la mărul pădureț, care conține foarte mult sanin. Deci, efectul este identic. Efect de magnet. Limpezirea vinului, de exemplu, se face cu albuș de ou. Nu numai. Și cu untură de pește și nu lasă nicio aromă în vin. Dar albușul de ou este unul dintre cele mai folosite și are efectul de magnet. Atrage orice particulă în suspensie și o depozitează pe fundul butoiului. Deci, într-o cisternă mare, punem un strat de albuș de ou și el începe să coboare în vin. Le atrage și prin greutatea lui, fiind mai greu ca vinul, dar și prin efectul acesta de magnet. Și limpezește vinul. Când a ajuns jos, după, nu știu, o săptămână, două, și trebuie mult timp să parcurgă, putem trage vinul de pe drojdie, deoarece robinetul nu e chiar la baza cisternei, e puțin mai sus. Particulele în suspensie s-au depozitat pe fundul butoiului, eu deschid robinetul care e mai sus și vinul vine curat. Particulele rămânând acolo. Cam asta, în asta constă limpezirea vinului. Când o să întâlniți un vin cu tanini puternici care vă fac gura pungă, avem nevoie să-i catifelăm, să-i muiem noi. Pentru că ei se moaie foarte repede. Cum? În decanter. Decantați vinul și înainte de a-l consuma o oră, două, trei, depinde de vin, de consistența lui, de cum a fost elaborat, lucrurile astea ar trebui să vi le spună vânzătorul din magazin. La mine vi le spun eu, la altele nu știu. Învârtiți acel decanter până pregătiți masa, mai treceți pe lângă ele, mai dați o rotire, mai rupeți acele molecule și astfel taninii se oxigenează, vinul se oxigenează și taninii, datorită oxigenului, se catifelează. Sunt vinuri care ar trebui să le desfaceți astăzi, dimineață, și să le beți mâine seară, care au nevoie de câte 36 de ore de oxigen. Vinuri rare, vinuri complexe, sunt vinuri de 24, de 20, de 4 ore, de 3 ore. Fiecare vin are timpul lui.